Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. După cum știți, în episodul celălalt am fost pe plajă și ne-am făcut câteva lucruri. La când am intrat în joc, m-a omorât un creeper. Iar de atunci am creat o lume nouă. Bine, nu contează pentru că ăsta este episodul 3 și îmi cer scuze, dar lumea asta, uitați-vă cât de frumoasă este și am o veste bună, am rezolvat treaba cu vederea, acum se vede foarte bine și sper că vă place. Acum nu o să mai fiu prostovan și o să scriu un nume la lumea mea ca să țin minte, pentru că câteodată mai intru pe creativ și așa și da. Adică mai fac eu o lume, nu știu ce, mă mai joc și de aia. Și acum nu mai sunt prostovan de ăla și să începem. Pentru că lumea asta este foarte frumoasă și acolo era un Slenderman care m-a omorât pe loc. Am încercat să-l omor cu sabia, dar ce să vezi, cu sabia de lemn să-l omori. Da, și în acest episod o să ne apucăm de casă, o veste mai bună. Da, pentru că aici avem o groază de copaci și nu mai uitați-vă ce frumoasă este zona aia față de deșert. Episodul ăsta o să fie de 30 de minute, pentru că de ce nu? Și să începem la muncă. Bine, acum nu o să facem mare lucru la casă, dar mai întâi facem asta. Da, și sper că se vede bine. Mi-am descarcat o altă aplicație de aia. Care vreo 3 Da, și am revenit, scuzați-mă dacă s-a auzit ceva, dar nu. Ce să spun? Stați puțin că sunt prostovan. Pentru că așa sunt. Și am și eu 4 abonați. Să-mi scrieți în comentarii ce jocuri vreți să mai apară azi. Nu alea de pe Facebook, pentru că alea nu le pot filma, alea care le pot descarca de pe Google Play sau de pe Android. Deci da. Avem 14 și noi vrem să facem așa. Oricum ne trebuie mai mult lemn, ce să... Dacă se aude ceva, este aerotermul meu. Pentru că cu el fac căldură toată ziua. Deci da. Hai că am luat și noi astea și să mergem la muncă. Nu știu unde la muncă, dar mergem noi undeva. Și chiar vreau în jocuri să-mi spuneți. O să mai apară un episod la ora 3. Cam atâta, pentru că 2 episoade de Minecraft pe zi
Nici două nu trebuia, dar am zis hai să fac de două. Și da. Da, și episoadele la cu înainte o să fie de 20-30 de minute. Da, și astăzi poate o să filmez cu prietenii mei sau cu prietenul meu, nu știu sigur, dar o să aflăm în curând. Deci da. Și neapărat să îmi spuneți ce jocuri vreți să descarc, să mă joc, pentru că nu pot. Am memorie și de ce să nu o folosesc. Am vreun giga 30, cam așa. Dar nu o să șterg eu Minecraft-ul pentru ceva. O să vedem dacă în episodul astăzi o să construim casa sau o să strângem lucruri. Chiar nu știu. O să vedem noi, pentru că nu durează chiar așa de mult și da. Bineînțeles, acolo îmi arată de cât timp filmez, că dacă nu știi, ar fi puțin rău. Pentru că da, și hai să mergem, să mergem la treabă. O să ne luăm și lemn de ăla alb, pentru că o să avem de toate, sincer. Pentru că în pădurea asta ce mai fie ea găsim. Niște lucruri și să vă abonați, să dați like și ce știți voi. Deci da. Dacă mai vreți să apară episoade de Minecraft, la acest episod să strângem 3000 de like-uri și o să apară și episodul de la 3. Și mâine la ora 9 și la 11. Deci să nu uitați să apăsați like. La episodul 1 de Minecraft știu că s-a strâns 3 like-uri și vă mulțumesc foarte mult, enorm de mult. Și hai să mergem să vedem un loc pentru casă. Bine, acum noi nu suntem pregătiți pentru casă, dar o să fim pregătiți în alte episoade. O să construim casă, o să vedeți. Și ghiți ce? Eu n-am putut să filmez de 15 minute, dar a apărut episodul. De ce? Pentru că stați puțin. Da, am revenit. Haide, mă. Ce are, mă? Da, s-a întâmplat ceva. Gata. Stați puțin. Gata, am revenit. Sper să meargă. Hai că nu. Da, trebuie să mai strângem lemn. Stați puțin, are ceva jocul ăsta și mă cam enervează. Așa, se salvează, nu vă temeți.
Așa, în sfârșit și-a revenit. Dar nu mai văd nimic. Așa. Da, scuzați-mă, se mai întâmplă câteodată pe episod, n-am ce să fac, dar asta este treaba. Și hai să vedem. Bam, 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 bam. Aha, acum am înțeles de ce. Aha. Da, se face noapte. Va trebui să ne facem o sabie neapărat. Crafting table. Creăm așa. Creăm un crafting table. Punem crafting table-ul aici. Da. Așa. Am creat scândură de neajungeri. Deci, na. Aha, ne trebuie bețe. Cum ne facem o sabie? Dacă se aude fundat pe video, câteodată v-am mai spus că vorbesc încet, câteodată tare, dar chiar îmi pare rău. Și vă dați seama că eu trebuie să urmăresc episodul ăsta de la capăt, să văd dacă are vreo problemă sau nu. Deci, da. Târnacop. Hai să spargem ăsta. Gata. Acum dacă vine un zombalău îl omorâm, nu e nicio problemă. Numai creeper să nu ne apară o dată în față, pentru că ăia sunt asoltare de tot. Deci de aia spun. Am urcat. Ac. Tu-ți gura, mă, tu scheletul. Am omoară. Cum s-a întâmplat asta? Firartul. Unde-s? Cred că itemele mele sus acolo. Nu știu de ce am presimțire, dar cred că sunt aici. Zim că-s pe aici, zim că-s pe aici. Unde-s armele? Armele! Haide, mă, serios, iară! Se mai întâmplă când avem și noi un past. Dar să le facem noi și... Pentru că mai durează episodul, nu vă temeți. Haide-mă, sparge acolo așa. Și neapărat o să trebuiască să omorâm oi. De ce îmi scade viața? Asta fac. Măcar avem și de acolo. Da, să plec. Căm. Îmi pare rău ce mai întâmplă, dar să-mi spuneți în comentarii ce jocuri vreți să apară. Că știu că vă place Minecraft, așa că am postat. Și da. Cred că... Bun. Măcar nu m-am
mai duc în balta aia, serios. Că așa este. Din păcate ne-am pierdut armele. Ăsta este disperat. Ce se poate întâmpla mai rău de atât? Așa. Miratul zombie, tu o să fii zombie, omoară-l! Omoară-l, dai! Dai la bic, dai mă! Dai! Hei! Așa. O să încerc să îmi fac o sabie, pentru că vreau să recuperez. Ce să spun? Neapărat vreau să recuperez. Mai întâi trebuie să facem crafting table normal. Durează puțin. Da, noi încercăm să facem. Crafting table. Punem aici. Unde? Aha. Trebuie bine. Nu vreau ușă. Așa, mă. Dar nu mi-am luat, am uitat. Așa vreau și eu și imediat le facem, nu vă teme și o să avem un început mult mai bun, o să ne facem pat, o să vedeți. Dar la început este puțin mai nasol, chiar îmi pare rău, dar la început chiar este puțin mai nasol și da. Nu o să mai fie nasol, așa că nu vă temeți, nu e nimic. Deja. Hai să mergem. Și 23. Da, și am răcit. Fugi. Ne avem ce să-i facem, pentru că dacă explodează ăla, murim și noi și tu zgura. Știam că o să dea. Dar oricum nu mai durează foarte mult și o să vină creeper-ul după mine. Fugi! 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 Eu mă grăbesc. Da. Ce să spun? Stați puțin. Da, am revenit. Da. Am văzut o găină, de-aia mi s-a părut. Și se mai pare câteodată așa. O floare seamănă cu găină în Minecraft, serios. Că da. Păi, dar ce-am făcut?
Aha. Nu mai știu să fiu cu controlele. Așa, mă. Nu! Era să mă duc în mină. Va trebui să ne facem un topor. Și imediat cât ai clipi o să facem și astea. Nu vă temeți. O spar cu sabia, că șmecher. După aia nu o să mai am sabie. O consum pe asta și nu o să mai am. Deci ar trebui să... da. Numai unde nu vreau, nu dau. Unde vreau, nu dau. Așa. Hai să ne facem un topor. Ce acolo, mă? Cred că am căzut noi. Crafting table-ul l-am uitat. Păcat de el. Dar ne-l facem noi. Nu, temeți de asta. Gata. S-a făcut și crafting table-ul. Ne facem un topor. Și hai să trecem la spart lemnă. Stai, ce? Ok, am revenit. Da, cred că s-a salvat. Da, s-a salvat. Da, am ieșit din greșeală, dar nu este asta o problemă. Hai să mergem la tăiat lemne. Da, și este iară plouă afară, mă enervează și iar. Asta este ce. Eu vreau să fie soare, dar nu de că plouă. Bravo, ploaie, ai câștigat. În episodul de astăzi, la ora 3, o să ne apucăm de căsuța noastră, pentru că ne-am pregătit de ea. Și nu cred eu că o să mai vină prietenii mei. Să filmăm azi, pentru că plouă. Și da. Hai că zbură. Și durează vreo 20 de minute, un sfert de oră să se radeze acest episod. Da, oricum mai durează, nu vă temeți. Suntem deja la 23 de minute, o să mai strângem limbi până atunci de ne doare cap. Deci, Minecraft îl luați de pe A2 care le searchați de pe Google, doar știți. Fixa poveste din episodul anterior. Că de ieri. O să scoat? Da. Așa. Ia dă-și tu mâncare. Ei. Da, că i-am sabă. Aha. Ei, și restul. Vedeți? Am omorât. Dar nu pot să iau pentru că... da. Pentru că am prea multe lucruri ocupate. Ați punut noi copacul ăsta aici să omorâm porcul. De aștept să ne facem o casă cu un pat. Dar ce aștept? Atunci o să stăm în casă.
să fie. Și știu că și voi o să așteptați. Seria asta o să continue până la 50-100 de episoade, așa că bine, depinde și de voi dacă vreți asta. Dacă vreți să mai apară videoclipul cu Minecraft, să strângem 3 like-uri la acest episod. Și da. Haide, eu spărgeam cu sabia. Să-mi spuneți ce jocuri vreți să mai apară astăzi. Ele ies chiar fără nicio problemă. Uite, eu vreau Asphalt 8, ceva genul ăsta, să lăsați în comentarii. Deci, da. Haide, mă. Așa. Promoflori. Ne. La toporul mi se cam dus, dar nu e o problemă. Deci acum am început mult mai bine. Sper că v-ați uitat până la capătul videoului, că e de 30 de minute, dar atât ai vrut, de 20 sau 30 de minute. Deci ăsta va fi de 30. Ăla de la ora 3 o să fie de 20 de minute, pentru că o treabă și de aia. Ați înțeles? Sper că nu s-a auzit în fundațiile ce am vorbit eu acum, că era nasol. Da. Mi s-a dus târna copul. Serios, la toporul. Serios. Deci, da. Măcar să strângem un teanc. Nu o să fie o casă foarte mare, pentru că nu avem ce face cu ea la început. Mai întâi, dacă am o cameră la o casă și un pat, sau sunt fericit și un cufăr. Că mai mult nu trebuie. Deci, da. Da, uitați să dau pe celelalte, da. Ok. Să spargem și aici. Acum stăm foarte bine. Spargem aici. Așa. Și cam goarnă căluț. Da, și dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like, am spus de mai multe ori, scuzați-mă, dar na. O să facem o casă, o să facem mai multe lucruri, o să facem foarte multe lucruri, credeți-mă, o să facem și piscină poate la casă, dar eu vreau o casă mică, așa, pentru început, da, și
Vă salut. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!